Alo, știi dacă se spune der Kuchen sau die Kuchen? Hai să lămurim împreună. În limba germană sunt 3 articole. Der pentru masculin singular, der Kuchen, prăjitura, die pentru feminin singular, die Tasche, poșeta, das pentru neutru singular, das Buch, cartea. De asemenea, articolul die îl putem folosi și la plural. Exemplu, die Kuchen, prăjiturile. Atenție! În limba germană, substantivele se învață întotdeauna cu articol. Dacă ai un cuvânt preferat, te rog frumos să scrii în comentarii și să spui ce articol are. Tschüss!